Stai, la 20 la valoare, nu că l-am stins eu, nicio problemă. Să cântă pentru cei mai scumpi părinți ai lui șeful, ai lui domnul patron, cel mai văzut în tot satul, în toată comuna, fraților. Și are o valoare de miliarde de euro, care are patron și se bazează pe bani și vorbește frumos și serios. Da, să ne dea banii pe caiet, lumea care are să vină cu bani. Că l-avem pe ce să luăm acum, fraților. Cu dedicație specială să cântă la ascultare pentru Mihai, Mihaiță și Gabriel, cum îl cheamă pe nepotul meu. Iau și bani de la Bărbălești. Au nu știu, Doamne, ce-i cu mine? Măi, Mihaiță, de nu mai ai zile, lume, vai, mama. Au unde e băiatul meu, ce mi l-a dat Dumnezeu, că a fost băiat bun mereu. Ultimii bani din buzunare, ultimii bani din buzunare, îi pe cu tasol local, îi pe cu tasol la bani. Unde e băiatul meu, că a fost băiat bun mereu. Au chiar dacă dau de belea, este în care mama ta. Măi, Gabriele, chiar dacă dai de bruneu, apare și tatăl tău, mai bun ca un Dumnezeu, mai bun ca un Dumnezeu, unde ești aicuțul meu? Au toată viața ți-am vrut bine, măi, căpiță, toată viața ți-am vrut bine, măi, Mihaiță, s-a ținut răul de mine. Au să ai cu prieteni în bare, să ai cu prieteni în bare. Măi, Mihaiță, nici putere nu mai am, măi, toată viața ți-am vrut bine, când te-ai cuțul tău cu tine, când s-a bucurat de tine, când s-au bucurat de tine. Ca să-ți este ziua ta, vreau să-ți cânte muzica, să nu te deranjeze nimeni, e ziua lui Mihaița meu, mai bun ca un Dumnezeu, că e și Gabriela meu. Să trăiască mama ta, că-i frumoasă ca o stea. Iau, Gabi, pentru Gabriel și pentru Mihai de rămas să știe, au toată viața cât trăiesc, dar la părinți mă gândesc. Nu vreau să mi chinuiesc, că pentru ei Mihaiță te mulțește. Iau, reține cuvintele astea. Pentru patron, cântă Marian Sândulescu în turnul Măgurălă. Au, dușmânia nu e bună, iau, Mihaiță. Dușmânia nu e bună când ne ia totul de la gură. Să ai grijă, tată, de tine, când ai mașina cu tine. Măi, tăicuță meu, când ai mașina cu tine, nu te frică de oricine, că apare băiatul tău, mai bun ca un Dumnezeu, și el este urma ta, și Mihail urma ta. Nu certa, băi, mama mea. Eu, cuvinte adevărate, au toată viața cât trăiesc. Măi, Mihaiță, dar la bani nu te gândești, dar la bani nu te gândești. Toată viața cât trăiești, măi, Mihaiță, dar la bani nu te gândești. Parcă ai 3000 de ani și-aș da cu bardam dușmani. Măi, Mihaiță, și-ai da cu bardam dușmani, parcă ai 3000 de ani. Supărarea te-a mâncat, nu mai supărat la instanțe. S-a măicuța, că ea ți-a făcut ziua, că ea ți-a făcut ziua, dar venit toată lumea. De ce? Măi, Gabriele, dar venit toată lumea. E pe seară, mă, dar trebuie să găsim bilet pe afară, să vedem dacă o găsi. Măi, tăicuțule, de nu mai ai zile, până înțeles? te gândești mult la mine. Ai înțeles, mă? Și barul ăsta-n pe mâna ta, barul Ne ăsta-n cântă pe unul mâna aici. ta. Și apărea măicuța mea, ce plângea în urma ta. Astăzi este ziua mea, vreau să-mi cânte, măi, Gabriele, muzica. Și dau muzica mai tare, că apare mama, frate, care a apărut mama mea, pentru ea nu muri viața, pentru ea plâng toată viața, pentru mama, care e viața. Gata, bă, să-ți găsesc o instrumentală. Ți-a plăcut?